După vreo 4 pahare de șlibovică, o să mergem să vedem ce avem de vizitat aici, Mocragoa. Bună dimineața! Adică bună dimineața de aici, de pe malul sârbesc al Dunării. V-am salutat așa pentru că așa ne-a întâmpinat gazda. Adică exact cu salutul care îl știu și eu de la Vorța. V-am mai zis eu, foarte ciudat cum foarte multe cuvinte de aici sunt identice, absolut identice cu cuvinte foarte vechi pe care eu le știu de la Vorța. Astăzi o să traversăm Serbia până înspre granița cu Bosnia, unde vrem să vizităm un loc foarte interesant, un loc despre care noi știm de multă vreme, dar de-abia acum a venit vremea să îl vizităm. Așa că astăzi urmează să mergem până în Mocragora. Probabil unii dintre voi ați auzit despre această locație. Mocragora se traduce ca muntele umed și este, cred că, cea mai turistică zonă din Serbia. O să mergem până acolo, o să ne cazăm acolo și azi și mâine probabil o să explorăm acea zonă a Serbiei. Mergem prin sate sârbești, sate care mi-amintesc de satele românești de prin anii 90. Vreau să vă zic de mâncarea sârbească. Nouă ne-a plăcut foarte mult tot ce am mâncat până acum pe aici prin Serbia, iar aseară am avut o masă absolut excepțională acolo pe malul Dunării. O să vă arăt în următoarele momente ce am mâncat aseară de 45 de lei, atât a costat porția mea. Am avut ciorbă de pește, somn cu cartofi și am avut chiar și o șlivoviță, o țuică sârbească și un litru de apă. Masa din seara asta o începem cu o șlivoviță. În sfârșit am găsit șlivoviță aici pe malul Dunării. Peste Dunăre este localitatea Moldova Nouă, iar noi suntem cazați fix aici în Golubăț, după cum v-am mai zis. Șlivovița asta sârbească miroase și are gustul exact ca țuica de la țară, țuica aia bună, care nu o găsești decât prin satele românești. Făcută 100% din prune. Mi-a venit supa de pește. Supa de pește sârbească este diferită față de supa de pește pe care am mai mâncat-o pe malul românesc. Cam așa arată și miroase de nu mai pot. Și cred că piesa de rezistență este pâinea, care efectiv ne-a dus-o scoasă din cuptor și frige deja la degete. După ce am mâncat ciorbele, au început să ne vină felul 2, care e foarte mare și arată extraordinar de bine. Ăsta e somnul meu, cu ceva cartofi cu ceapă și lămâie. Iar asta e porția ramonei, care e absolut imensă. Ceva frigărui de porc cu salată sârbească. Și cam așa arată o pizza în Serbia pe malul sârbesc. No, hai să vedem somn sârbesc pe malul sârbesc al Dunării. Foarte bine arată și aoleu, e marinat în ceva sos de usturoi. Absolut fabulos. Și da, e proaspăt. Se simte că e pește proaspăt, nu e congelat. Extraordinar de bun. Iar cartofii ăștia, de fapt, sunt un fel de salată orientală. Cartofi fierți cu ceapă și cu ceva usturoi, cred. Ca întotdeauna, mâncarea în Serbia este excelentă.
foarte harnici sârbii de prin satele sârbești, pentru că tot terenul este lucrat. Am și văzut deja oameni pe câmp, o grămadă de culturi, am văzut livezi cu fructe foarte faine aranjate, am văzut roșii, am văzut o grămadă de grădini pline de legume. Am făcut o oprire, o pauză aici la Starihrast, unde vreau să vă arătăm ceva, și anume asta, care este cel mai bătrân stejar de pe teritoriul Serbiei. Știu asta pentru că eu aici făceam pauza când mă duceam la Kragujevac pentru etapa de drift. V-am zis că eu am umblat foarte mult ca spectator la etapele de drift și aici mă cazam când mă duceam la Kragujevac. Aici este un motel și de atunci, din vremea când mă cazam aici, știu povestea acestui stejar foarte, foarte impresionant. Aici lângă a fost plantat acum câteva sute de ani un alt stejar, care probabil și ăsta va dăinui la fel peste timp. Dacă tot e în drumul nostru, o să facem o plimbare și prin Kragujevac, oraș în care eu am mai fost de câteva ori în trecut, v-am mai zis, la etapele de drift. O să mergem până în centru, o să căutăm să cumpărăm o cartelă de internet. Orașul ăsta, Kragujevac, este un oraș care a fost foarte industrializat la un moment dat, acum nu mai știu în ce stadiu e. Aici era fabrica de autoturisme pe vremea Iugoslaviei, aici se fabricau mașinile Yugo, fabrică care după aia a fost preluată de Fiat. Tot aici este și o fabrică de armament, adică a fost, că acum nu mai știu ce, dacă mai e sau nu mai e. Hai să facem o tură prin centrul orașului. Încă de la intrarea în oraș este semnul mare a companiei Fiat. Probabil încă se mai fabrică aici autoturisme Fiat. Mergem înspre centrul Kragujevacului, unde o să ne punem să bem o cafea și să căutăm cartelă. Cam așa arată centrul Kragujevacului, centru pietonal. O să ne punem aici la o terasă să bem o cafeluță. Am luat și o cartelă MTS. Din câte am înțeles, că nu prea ne-am înțeles cu vânzătoarea, are inclus 10 giga. Dar o să băgăm cartela în telefon și vedem exact ce și cum. Mergem mai departe. O să plecăm din Kragujevac, dar vreau să vă mai spun niște prețuri de aici, din centrul orașului. Și anume, o cafea este 4 lei, un suc este 3 lei pe terasă, iar pe cartela de internet, am dat 12 lei pentru 10 giga de internet. Problema e că deocamdată n-am prins 4G, am prins doar 3G, dar când am făcut un test de viteză, a ieșit 10 mega pe secundă download, ceea ce pentru 3G e foarte bine. De aici intrăm în zona muntoasă a Serbiei. O vreme vom merge pe râul Morava, după care o să mergem înspre Parcul Național Tara, unde este și localitatea Mokra Gora, unde ajungem noi astăzi. Ajungem în orașul Uzice sau Uzice, nu știu exact cum se citește, un oraș care arată foarte interesant, cocosat pe un deal. Și o cetate foarte interesantă aici la Uzice, pe un pinten de stâncă.
Încă un loc de luat în calcul pentru data viitoare când vom veni în Serbia este locul ăsta, aici în Uzice și în prejurimi. Tocmai am trecut de oraș și am dat de niște canioane foarte interesante aici în fața noastră, cu niște stânci calcaroase. Pe jos, pe acolo, este un drum din tunel în tunel care merge efectiv în interiorul acestui canion. Foarte interesant, nu știam nimic despre locul ăsta. Mi-ar fi plăcut să-l explorăm mai în amănunt acum, doar că, din păcate, avem deja luată rezervarea la Mokra Gora și vom merge astăzi până acolo. Ajungem în Mokra Gora. Locul arată foarte, foarte interesant. În prima fază o să mergem să ne căutăm cazarea, după care o să venim să vedem ce putem vizita astăzi și ce o să vizităm mâine. Din nou drumulețe, din nou drumulețe strâmte, din nou căutăm cazarea în aceste locuri. Ne-am găsit până la urmă cazarea într-o zonă foarte liniștită și pitorească, înconjurată de meri, înconjurată de munți. Aici este cazarea noastră. Este o casă în construcție, jumătate în construcție, jumătate e gata. Sunt foarte impresionat de căsuță. Haideți să vă arăt și vouă. Asta e. Da, Ramona aici va dormi la noapte. Hai să vedem cum arată înăuntru. Pe din afară n-am fost prea impresionați, dar când am deschis ușa și am intrat înăuntru, deja s-a schimbat totul. Totul nou, totul extraordinar de curat și cu mega bun simț amenajat. E cu masaj. Bine, n-o să ai tu timp de masaj. Ba, o să... Bineînțeles că primul lucru cu care ne-a zis gazda, a zis că asta e țuica noastră. A, imediat o să bag un păhărel. Aici avem o bucătărie complet echipată cu tot ce e nevoie și totul este perfect nou. Uite șemineu. Avem inclusiv șemineu. Da. Dacă ne ia frigul, o să facem și focul. Dar hai să avem piesa de rezistență. Am ia. Ia să vedem. Balcon. Oace! Porcu avem grătar. Ai și lemne, tot aia. Super tare. Deci azi clar facem un grătar aici și ne vom relaxa aici pe terasa asta. Hai să vedem cum arată și sus dormitoarele. Avem două dormitoare sus. Dormitoare care arată așa. Ăsta e unul. Probabil ăsta o să luăm noi. Din nou, amenajat cu mega bun simț. Iar aici dormitorul copiilor, dar nu ne mai băgăm să-i deranjăm. Iar baia este jos și arată cam așa. Sper să nu fie dia. Totul foarte nou și în baie. Fain amenajat, cabină de duș. Ce mai? Sunt foarte, foarte încântat de cazarea asta. No, hai să punem un vin ars. Să vedem cum e vin arsul aici în partea asta de Serbie. Și anume la mai puțin de un kilometru de Bosnia. Dacă mai mergem un pic... câteva sute de metri, deja suntem în Bosnia. Noroc și sănătate. Da, miroase a vin ars curat. Foarte bun. De fapt, tot ce am băut și mâncat prin Serbia
a fost de calitate excepțională. Foarte încântați de cazare. Pentru cazarea asta plătim 200 de lei pe noapte pe Airbnb. După vreo 4 pahare de slivovică, o să mergem să vedem ce avem de vizitat aici în Mocragora. Glumesc. Bineînțeles că am băut niște slivoviță într-adevăr și e foarte bună. Mai rar am găsit asemenea calitate de țuică în altă parte decât în România. Dar nu sunt chiar așa de beat. O să mergem până în Mocragora în centru. O să vedem mâine ce activități o să avem aici și vrem să căutăm un magazin de unde să luăm carne pentru grătarul pe care vi l-am arătat că l-avem la cazare. După un scurt studiu pe care l-am făcut noi pe internet, cea activitate pe care o putem face noi aici în Mocragora este plimbarea cu o mocăniță. O mocăniță care merge prin împrejurimile acestui loc și mai ales face niște opriri într-un sat creat de genialul regizor sârb Emir Kusturica. O să mergem până în stația de mocăniță să vedem dacă mai e cineva la ora asta acolo pentru a ne lua biletele pentru mâine dimineața. S-ar putea să fie un pic cam târziu pentru a ne lua bilete. Aici este gara Mocăniței, gara din Mocragora. O să mergem să vedem dacă mai e cineva, să ne luăm bilete pentru mâine dimineață. Nu-mi vine să cred cât de bine aranjat este tot locul ăsta. Și de-abia aștept să mă urc mâine în mocăniță, să vedem pe unde ne plimbă. Cred că aici este casa de bilete. Lămuriți-mă! S-a scumpit. S-a scumpit? 60 de lei. 60 de lei? De la cât? De la 50 de lei. Bine, e ok oricum, 60 de lei pentru o plimbare. Mai ales dacă ne duce unde am citit eu pe internet, e ok. Deci primul pleacă, primul la, pleacă 10, la ora 10 jumate, se întoarce aici la ora 1. E perfect, ăla o să luăm noi. Da, nu mai putem lua acum, așa-i? Nu cred. Hai să întrebăm pe cineva. Din păcate nu putem lua de astăzi bilete pentru mâine, dar am vorbit cu oamenii de aici și mâine, dacă venim după 8 jumate, e ok, pentru că mai sunt locuri. Așa că la 8 jumate mâine dimineață cu siguranță vom fi aici și ne vom îmbărca într-un tren cu aburi care ne va plimba prin toată această zonă. Am făcut cumpărăturile pentru diseară. O să mergem să gătim imediat, dar prima dată o să mergem până în sătucul Drâvengrad, sătuc despre care v-am spus că a fost construit de Emir Kusturica, genialul regizor sârb. Asta e așa ca un preview pentru mâine, când vom veni aici și cu mocănița. Cam așa arată din mașină satul Drâvengrad. O să facem o tură cu mașina în seara asta și mâine o să facem o tură după ce ne va lăsa mocănița aici. Trebuie să recunosc că satul ăsta a fost extraordinar de bine făcut. Dar mai multe despre el o să vedeți în vlogul de mâine. Imagini spectaculoase de aici, din Mocragora, din Serbia. Cam asta a fost plimbarea noastră din seara asta. Astăzi vom merge la cazare, vom găti ceva și mâine o să luăm trenul cu aburi care se cheamă Sargan 8, din cauza că traseul trenului este exact sub forma literei 8, de asta se cheamă așa. Mâine o să facem tura cu acest tren și bineînțeles că vom face și un vlog în legătură cu trenul ăsta. Ne-am întors înapoi la cazare. Am făcut focul la grătar,
Avem o grămadă de ingrediente, avem carne de porc, avem carne de pui, avem lubeniță, avem de făcut salată, avem de pus pe grătar ciuperci. Cam asta va fi activitatea noastră în seara asta. Facem de mâncare. Piața și supermarketurile în Serbia sunt foarte ieftine. Trebuia să vă spun și despre asta. Mult mai ieftine decât la noi. O să ne apucăm de gătit. O să-și încheie aici acest vlog. Vă mulțumesc mult pentru că ne urmăriți. Vă mulțumesc mult pentru că v-ați abonat la acest canal. Și până mâine la următorul vlog, care va fi de aici, din Mokra Gora, unde ne vom plimba cu mocănița sârbească, noi vă spunem la revedere. Deci fără nici un gram de exagerare, dar eu asemenea miros de grătar nu l-am mai simțit de când am avut eu porcul meu la Vorța și am făcut grătar din carne, din porc crescut de noi în gospodărie.